Bună ziua! Bine v-am găsit astăzi! Și noi am observat că ne urmărește cineva din câte am văzut. Da, o farmacie. Ei, glumesc. Da, nu știu ce a fost. Mi-a apărut ecranul, mi s-a stricat. Ce a fost asta? În fine. Așa. Să vedem, să ne uităm pe geam, bă, ce zi e? Ce zi e? Ia uite în calendare, ziua Halloween. Oh, cum se vede. Mami. Uite. Ce asta? Băi, unele se strică. O avem și un strigător. Poate o stingem pe Granny. Ce-a fost asta? Haideți că e foarte dubios. Hai să intrăm aici. Cred că aici chiar totul e... Aici. Acolo. Vedem mai Tărtăluță. Dăluță de marine. Stăluță de marin, degeaba mi-am făcut freza. Deci, să vă spun toate povestea. Eu am venit la Ionis, da? S-a făcut dintr-o dată noapte vleșc. Și pe afară, da? S-a făcut dintr-o dată vleșc. Și n-a Bă, și am stat pe Granny cum mă urmărea pe mine. M-am zis la Ionis și am spus tot. Și apoi... Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Da. Aoleu, hai să plecăm, Open the door. Yes, I opened the door. Bine, deschide să-i trag un șut. Hai. Închide băbecul. Frate, e greu. Trebuie să găsim portalul să ne întoarcem acasă orice ar face. Uitați-vă pe geam și voi. Nu-mi place. Da, nu-mi place. Uite, era ascuns aici. Teleportant. Ați scăpat, dar nu veți scăpa data viitoare. Pa! Aoleu, frate. Bun, am ajuns acasă, la revedere. Pa! Dar tot ecranul mi se vede urât. Pa, pa.